I'm trying. I'm afraid that's all you're going to get in Romanian from me. Mă tem că asta este singura replică pe care o să auziți de la mine în limba română. I hope you've enjoyed these past 2 evenings as I have. Sper că v-ați simțit la fel de bine ca și mine în ultimele 2 seri. On the first night we were thinking of the source of happiness. În prima seară ne-am gândit la sursa fericirii. And that's crucial for all of us. Și lucrul acesta este crucial pentru fiecare dintre noi. Last night we had a fascinating talk really dealing with the whole IT issue. Iar seara am avut un mesaj foarte fascinant care are legătură cu lumea IT. And reminding us that the picture of ourselves we project to the world is not always the complete picture. Și ne-am amintit faptul că imaginea pe care o proiectăm în fața lumii nu este întotdeauna imaginea completă. Tomorrow night we've got an amazing character who would like to stand up if you would. Slavko Hačić. Mâine seară o să avem and his story, I'm not going to tell it to you because that would spoil it, but his story is staggering. Nu o să vă spun povestea lui pentru că nu vreau să stric momentul mâine seară, dar ea este uimitoare, incredibilă. It shows the transformation that Jesus Christ can bring to somebody who was a crook and somebody who was also a complete atheist. Și povestea lui arată ce se poate întâmpla și cum schimbă Dumnezeu Iisus Hristos viața unui om care a fost un pungaș, cineva care era și ateu. So that's a treat for us tomorrow. Și de asta vom avea parte mâine seara. Tonight we turn to something rather more somber, the problem of suffering. În seara aceasta vom discuta despre un subiect mai trist. Vom vorbi despre suferință. I've just heard of the shooting in America of a lot of people in church just this last Sunday. Am auzit despre împușcăturile care au fost în America, în biserică, duminica trecută. Think of the suffering that brings to all sorts of people. M-am gândit la suferința pe care acesta o aduce la o mulțime de oameni. It's all too easy when we watch the television or read the newspapers. Este ușor atunci când ne uităm la televizor sau citim ziarele to get quite hardened to the subject of suffering. Să ne împietrim cu privire la subiectele legate de suferință. It's too painful. Este prea dureros. And so we factor it out of our thoughts. Așa că le scoatem din gândurile noastre. And yet I'm glad you've chosen the subject for tonight. I didn't choose it. Și totuși mă bucur că ați ales subiectul acesta pentru seara aceasta, nu eu am ales subiectul. Because suffering comes to us all. Pentru că toți avem parte de suferință. It's the biggest reason that many people give for rejecting God. Este unul dintre cele mai mari motive pe care oamenii îl dau în momentul în care resping pe Dumnezeu. And your own lovely country has had far too much of it. Iar țara voastră minunată a avut parte de multă suferință. Including the Nazi occupation and the communist oppression. Incluzând ocuparea nazistă și opresiunea comunistă. And when suffering comes, there's something in all of us that cries out, "This is wrong." Și atunci când apare suferința, este ceva în noi care strigă că lucrul acesta este greșit. It ought not to be like this. Nu ar trebui ca lucrurile să fie așa. You know, this is a mystery. Știți, lucrul acesta este un mister. No religion, no worldview has a complete answer. Nici o religie și nici o perspectivă asupra lumii nu are un răspuns complet. Atheism tends to say, suffering, too bad, that's just the way the world is. Ateismul spune suferință, asta e, așa este lumea. Hinduism says, suffering, it's karma, you sin, you pay. Hinduismul spune suferință, asta este karma, ai păcătuit, plătești. Islam says, suffering, it is the will of Allah. Islamul spune suferința este voia lui Allah. Buddhism says, suffering, basically it's an illusion. Budismul spune suferința, de fapt, în mod concret, este doar o iluzie. So I wonder what you say. Așa că mă întreb ce spuneți voi. I'd love you to just get into twos and threes and
reflect on what suffering means to you for a few moments. Și m-aș bucura să vorbiți în grupuri de 2-3 și 2-3 persoane despre ce înseamnă pentru voi, ce credeți voi că este suferința. Okay, the photographer is coming. I think we better stop. What I want to do tonight, folks, is to explain as best I can the Christian view of suffering. Ceea ce vreau să fac în seara aceasta este să explic cât pot eu de bine care este perspectiva creștină asupra suferinței. I want to look at 4 areas. Și vreau să privim 4 domenii. 4 questions. 4 întrebări. The first one, prima, what is the cause of suffering? Care este sursa sau cauza suferinței? De ce apare suferința? The second one, a doua, why does a good God allow suffering? De ce permite un Dumnezeu bun să existe suferință? The third one, a treia, is why doesn't God do anything about it? De ce nu face Dumnezeu ceva cu privire la ea? And the last one is how are we going to handle it when it strikes us personally? Și ultima este cum îi vom face față atunci când ea vine în viața noastră. So let's try to begin at the beginning. Haideți să începem cu începutul. The Bible asserts that the world was made perfect by God. Biblia afirmă faptul că lumea a fost creată în mod desăvârșit de către Dumnezeu. God who is utterly good and utterly loving. Dumnezeu care este în mod desăvârșit bun. And He designed us human beings to relate to Him. Și ne-a creat pe noi ființele umane să fim într-o relație cu El. In love and obedience. În dragoste și ascultare. But you know the story. Dar știți cum continuă povestea. It's there in the 3rd chapter of the Bible. Apare în al 3-lea capitol din Biblie. Mankind rebelled. Umanitatea s-a întors împotriva lui Dumnezeu în rebeliune. Given enormous freedom, we decided to push God out of our lives. Având o libertate enormă, am decis să-L scoatem pe Dumnezeu din viața noastră. We determined to go our way, not His. Am hotărât să mergem pe calea noastră și nu a Lui. That's what the early chapters of the Bible are about. Despre asta vorbesc primele capitole din Biblie. Mankind's declaration of independence from God. Declarația de independență a omului față de Dumnezeu. And it's clearly still true today. Și în mod evident este adevărată și astăzi. Well, whenever you have rebellion, you have disastrous consequences. De fiecare dată când există rebeliune, există și consecințe dezastruoase. And certainly that was so when humans decided to push God out. Și cu siguranță lucrul acesta a fost adevărat atunci când oamenii s-au decis să-L scoată pe Dumnezeu din viața lor. It has spoiled the perfect world that God made. Lucrul acesta a stricat lumea perfectă pe care Dumnezeu a creat-o. It has resulted in suffering. Și asta a adus multă suferință. And suffering comes in various shapes. Iar suferința vine în multe feluri și forme. Some suffering is due to personal folly. În unele cazuri suferința vine în urma unor decizii greșite sau proaste pe care le luăm fiecare dintre noi. Some, but not all. Unele, dar nu toate.
Lung cancer is the price we pay for heavy smoking very often. Cancerul la plămâni de multe ori este consecința fumatului intens. Car crashes are the price we pay for reckless drivers. Accidentele de mașină sunt prețul pe care îl plătim pentru atunci când conducem mașinile cu lipsă de atenție, fără atenție. Sexually transmitted diseases are the price we pay for promiscuity. Bolile cu transmisie sexuală sunt prețul pe care îl plătim pentru promiscuitate. And long prison sentences are the price we pay for murder. Și ani lungi de închisoare este prețul pe care îl plătim pentru crimă. So some suffering is our own fault. Deci există suferință care vine în urma propriei noastre vine. But certainly not all. Dar nu toată suferința este așa. Some suffering is due to what other people have done to us. Există suferință care vine ca o consecință a ceea ce alții ne fac nouă. And when you look around the world, most of the suffering is due to human cruelty to humans. Și dacă te uiți peste tot în lume, poți să observi suferința care vine din cruzimea pe care o manifestă unii oameni față de alții. Think of 1 million people slaughtered in 100 days in Rwanda. Gândiți-vă la faptul că în Rwanda 1 milion de oameni au fost omorâți în 100 de zile. While the world looked on and did nothing. În timp ce lumea privea și nu făcea nimic. Hundreds of thousands of innocent people were slaughtered. Sute de mii de oameni au fost măcelăriți. Think of 2 million and more who've been slaughtered in Syria. Gândiți-vă la sute de mii de oameni care au fost măcelăriți în Siria. And Iraq. Și în Irak. Think of the pain to great sections of the population caused by corruption in government. Gândiți-vă la suferința care vine în multe zone din societate în urma corupției guvernului. Think of the 25,000 people who die of starvation every day. Gândiți-vă la cei 25.000 de oameni care mor de foame în fiecare zi. Because of the rich world's greed and selfishness. Din cauza lăcomiei și egoismului lumii bogate. The vast repulsive mass of suffering in the world. O cantitate imensă și îngrozitoare de suferință în lume is mainly caused by human beings misusing their powers. Este cauzată în principal de oameni care folosesc puterea într-un mod greșit. It comes in a third way. Și mai vine într-un al treilea mod. Some suffering comes from natural disasters. Există suferință care vine în urma dezastrelor naturale. Floods and volcanoes and tsunamis. Inundații, vulcani, tsunami. These things are mercifully rare on our planet. Într-un mod minunat, lucrurile acestea apar rar pe planeta noastră. But they're devastating when they come. Dar sunt devastatoare atunci când vin. But there is also, Christians believe, suffering from the interference of the devil, of Satan. Dar creștinii cred că mai există suferință care vine în urma intervenției lui Satan sau diavolului. There is an overarching spirit of evil that spoils the world. Există un duh al răului care strică lumea. The devil, Satan, seeks to wreck personal life by bad choices. Diavolul încearcă să distrugă vieți prin decizii proaste. Family life by quarrels. Viața de familie să o distrugă prin certuri. Industrial life by broken relations. Viața industrială prin relații stricate. International life by war. Viața internațională prin război. And physical life by disease and death. Și viața fizică prin boli și moarte. If we close our eyes to this satanic element in suffering, we'll never get near to an answer. Dacă ne vom închide ochii la această sursă satanică a suferinței, nu vom ajunge niciodată la un răspuns. One of the oldest books in the Bible is all about suffering.
Una dintre cele mai vechi cărți din Biblie este despre suferință. It's the book of Job. Este cartea Iov. And Job, the central character, Iar Iov, personajul principal, is plagued by almost unimaginable suffering. Primește foarte multă suferință, aproape de neimaginat. 4 friends turn up to comfort him. 4 prieteni vin la el ca să-l mângâie. One points at him and says, "The innocent don't suffer." Unul dreaptă degetul spre el și spune, cei inocenți nu suferă. A second says, "It's your punishment." Al doilea spune, este pedeapsa pe care o meriți. The third says, "There must be some hidden sin in your life." Al treilea spune, probabil că există păcat ascuns în viața ta. And the fourth says, "Suffering is a discipline." Iar al patrulea spune, suferința este o formă de disciplinare. But none of them reckoned with Satan. Dar niciunul dintre ei nu a discutat din perspectiva lui Satan. Though the book opens with Satan coming before God, Deși cartea se deschide, primele informații sunt despre Satan care vine în fața lui Dumnezeu. and saying, "Ha, Job only worships you for what he can get out of you." Și a spus, Iov se închină înaintea ta doar pentru lucrurile pe care le poate primi de la tine. If I bring evil on him, then he'll curse you. Dacă aduc răul asupra lui, te va blestema. And God says, "Okay, within limits." Și Dumnezeu spune, bine, fă-o, dar cu limite. That's the scenery of the book of Job. Și acesta este cadrul cărții lui Iov. But the comforters, none of them dealt with it. Dar cei care au venit să-l mângâie nu s-au ocupat de această perspectivă. And their comfort was very shallow. Și această mângâiere a fost foarte superficială. Okay, that's really the first thing. Some of the causes that lie behind suffering. Și ne-am uitat la câteva dintre cauzele care stau în spatele suferinței. So, let's look at these same 4 things Haideți să privim aceleași 4 lucruri and ask ourselves the question, why does a good God allow these things? și să ne punem întrebarea de ce permite un Dumnezeu bun lucrurile acestea. Well, he allows personal suffering, the bad choices we make. El permite suferința personală care vine în urma deciziilor greșite pe care le luăm. Because we are free creatures. Pentru că suntem ființe libere. We have free will. Avem liber arbitru. And most of the suffering in our lives comes from misusing our freedom. Mult din suferința pe care o experimentăm vine din faptul că nu ne folosim cum trebuie libertatea. And you could say to me, well, why did God give us freedom? Și atunci puteți să mă întrebați, atunci de ce ne dă Dumnezeu libertate? If we're likely to misuse it. Dacă este foarte probabil că o vom folosi greșit. The answer is a question. Iar răspunsul este o întrebare. Would you rather be a robot? Ai prefera să fii un robot? I think you wouldn't. Și cred că nu ai prefera. So God allows personal choice to go for good or bad, and we bring suffering on ourselves by wrong choices. Dumnezeu ne permite să avem libertatea de a face alegeri bune sau rele și de cele mai multe ori alegerile noastre rele aduc suferință în viața What about noastră. the second area I talked about? Cum rămâne cu al doilea domeniu despre care Where vorbim? suffering comes on us from other people. Când suferința vine asupra noastră din cauza altor oameni. I think the answer to that is that we are social creatures. Și cred că răspunsul stă în faptul că suntem ființe sociale. We are not alone of individual islands. Nu suntem insule individuale. We are part of the mainland of humanity. Ci facem parte dintr-un teritoriu al umanității. And we can be affected by what happens to and through others. Și putem fi afectați de ceea ce se întâmplă altora și prin alții. What about the suffering that is induced by natural disasters? Dar cum rămâne cu suferința care vine în urma dezastrelor naturale? Well, it's a difficult area. Asta este un domeniu dificil. But they're only disasters if we happen to be in the way when they happen. Dar ele sunt dezastre doar dacă suntem în calea lor atunci când se întâmplă. By themselves, most of these natural disasters actually do good to the world. Ele însele, de fapt, aceste dezastre naturale aduc bine în lume. Think of the aftermath of a flood
it's increased fertility. Gândiți-vă că rezultatul și ceea ce se întâmplă după o inundație este că pământul devine mai fertil. And volcanic eruptions have the same effect. Și erupțiile vulcanice au același efect. You only have to think of the lush islands of Hawaii. Gândiți-vă la insulele bogate în vegetație din Hawaii. Very fertile. Foarte fertile. But they were all produced by volcanic eruption. Dar toate au fost produse prin erupție vulcanică. So that's part of the reason I think why natural disasters afflict our world. Și cred că ăsta este în parte motivul pentru care dezastrele naturale au loc în lumea noastră. But Christians would want to go further. Dar creștinii vor să meargă mai departe and say that the natural world is broken. Și spun că lumea naturală este stricată, există ceva care s-a stricat, s-a rupt. And that all life is caught up in our dislocation from God. Și întreaga viață, întreaga lume este de fapt îndepărtată de Dumnezeu. And if it seems incredible to you, și dacă lucrul acesta vi se pare incredibil, that nature could be affected by human wickedness, că natura poate fi afectată de răutatea umană, think of the irretrievable deserts of North Africa. Gândiți-vă la deșerturile din Africa de Nord care nu mai pot fi recuperate. Which were once the grain bin of the Roman Empire. Care în trecut au fost un fel de grânar al humans have ruined it and it will never grow anything again. Un grânar al Imperiului Roman. Okay? Or think of the holes in the ozone layer. Sau gândiți-vă la găurile din stratul de ozon. Which are being produced and enlarged right now. Care se produc și cresc chiar acum. By our emission of noxious chemicals. Din cauza noxelor emise de pe pământ. There is an unbreakable link between ourselves and our environment. Există o legătură care nu poate fi ruptă între noi și mediul în care trăim, lumea aceasta. Well, what about the devil's hand in all this? Why does God allow that? Dar cum rămâne cu intervenția diavolului în toate acestea? De ce permite Dumnezeu lucrul acesta? Because we are spiritual creatures. Pentru că suntem ființe spirituale. We all have the dangerous ability to choose the evil and suffer for it. Toți avem abilitatea periculoasă de a alege răul și să suferim pentru asta, sau din cauza asta. Rather than choose the good and profit by it. Mai degrabă decât să alegem binele și să avem binecuvântare sau profit din asta. The Bible doesn't give us much understanding of the devil. Biblia nu ne dă o înțelegere foarte completă cu privire la diavol. But it does see him as a sort of usurper prince. Dar ni-l prezintă ca pe un prinț uzurpator. Who has gained great power in the world. Care a câștigat putere foarte mare în lume. By seducing people from God. Prin faptul că i-a sedus pe oameni departe de Dumnezeu. In order to serve his purposes. Pentru a-și îndeplini propriile scopuri. The good news is that at the end of history, the devil will be eliminated. Vestea bună este că la sfârșitul istoriei diavolul va fi eliminat. But in the meantime, dar între timp, God can and does use suffering. Dumnezeu poate și folosește suferința that the devil inflicts to spoil us. Pe care diavolul o aduce ca să ne strice. God uses it for good purposes. Dumnezeu folosește și pentru scopuri bune. Qualities like endurance, calități cum ar fi enduranța, and self-sacrifice, și sacrificiul de sine, and courage, și curajul, would have been impossible nu ar fi fost posibile if there had been no suffering. Dacă nu ar fi existat suferința. So that's really the second area. Asta este al doilea domeniu. The third one will come in a minute. Yeah, I think it'll come now. It'll come now. It's this. Why does God do nothing about it?
Al treilea domeniu este de ce nu face Dumnezeu nimic cu privire la You know, asta. it's easy to shake your fist at God and say, look, you should have done something about this mess. E foarte ușor să îți ridici pumnul către Dumnezeu și să strigi, ar fi trebuit să faci ceva cu privire la dezastrul ăsta. And the Bible has a very profound answer to that question. Și Biblia are un răspuns foarte profund la această provocare. For whatever reason, God chose to make us as we are, limited and subject to suffering and death. Dintr-un motiv, Dumnezeu a ales să ne facă așa cum suntem, limitați și foarte predispuși la suferință și moarte. But God had the honesty to take his own medicine. Dar Dumnezeu a avut onestitatea de a lua propriul medicament. God did not stay in careless isolation. Dumnezeu nu a rămas într-o izolare nepăsătoare. But he came into the world ci a venit în lume by the only way we could fully understand, într-un mod în care, în singurul mod în care putem înțelege pe deplin, the way of a human life. și anume printr-o viață umană. And it's 2017 years since that happened. Și au trecut 2017 ani de când s-a întâmplat lucrul acesta. That life was Jesus. Acea viață a fost Isus. He was born as a baby with the stigma of illegitimacy. El a fost un bebeluș care s-a născut cu stigmatul ilegitimității. He was thrust out from home as a refugee. A trebuit să fugă din casa lui ca refugiat. He lived in poverty as a carpenter teacher. A trăit în sărăcie ca tâmplar. He faced sorrow and hatred and bereavement. A suferit tristețea și ura din partea altora. His close friends ran away. Prietenii lui cei mai apropiați au fugit. And he died in agony and disgrace. Și a murit în agonie și rușine. Yet he thought it abundantly worthwhile. Și totuși a considerat că toate acestea sunt merită. In this world that is so suffused by suffering, În această lume care este atât de îmbibată în suferință, only a suffering God is worthy of our worship. doar un Dumnezeu care suferă este demn de închinarea noastră. A God who shared in it himself. Un Dumnezeu care a luat și El parte la această suferință. And Christianity presents us with such a God. Și creștinismul ne prezintă un astfel de Dumnezeu. And I want you to notice three things Și vreau să observați trei lucruri about this suffering God. cu privire la acest Dumnezeu care suferă. First, let's get clear that he entered fully into our sufferings. Primul lucru este că vreau să observați că a intrat pe deplin în această lume de suferință. Quite apart from the hostility and attempts on his life which Jesus endured over the years, quite apart from the attacks on him which he endured over the years. de atacurile care au fost asupra lui de-a lungul anilor. His death by crucifixion Moartea lui prin crucificare is the most painful and prolonged form of execution ever este devised. cea mai dureroasă și cea mai lungă formă de executare care a fost inventată vreodată. Nobody who's going through agony Niciun om care trece prin agonie can shake his fist at God nu poate să-și arate pumnul către and say, Dumnezeu you don't understand what I'm going through. și să spună, nu înțelegi prin ce trec. He endured suffering to the uttermost. El a îndurat suferința maximă. He drained the cup to the bitter dregs. A băut paharul suferinței până la ultima picătură. But the physical sufferings of Jesus Dar suferința fizică a lui Isus don't take us to the heart of what God undertook for us rebels. nu ajunge la inima adevăratei suferințe pe care El a îndurat-o pentru noi rebelii. He went to the very root of suffering. El a mers chiar la rădăcina suferinței. The rebellion against God which lies at the heart of it. Rebeliunea față de Dumnezeu, cea care este punctul central al cauzei suferinței. Somehow sin as a whole Într-un mod, păcatul, în is întregimea lui, sin as a whole is linked to suffering as a whole. este legat de suferință în întregimea. There's no direct link between anybody's suffering and their sin.
There is no direct Nu link. există o legătură directă între suferință și păcatul cuiva. But the Bible teaches that suffering would never come into the world if we had stayed in loving obedience to God. Dar Biblia ne învață că suferința nu ar fi intrat în lume dacă am fi rămas în ascultare plină de dragoste față de Dumnezeu. The heart of what the Bible teaches about the cross of Christ Inima învățăturii pe care Biblia ne dă cu privire la Hristos și is suferința not Lui only His suffering like we suffer, only worse. nu este doar legată de suferința îndurată similară cu a noastră, But that He was willing to accept the whole foul load of the world's wickedness on Himself. ci și are legătură cu faptul că El a acceptat să primească suferința care vine din mizeria păcatului întregii lumi. The source of all our pain, the sin, the rebellion, He said, let it come on me. I will be the representative. El a spus, lasă să cadă asupra mea, voi fi reprezentantul lor și să cadă asupra mea toată suferința care vine în urma rebeliunii și a păcatului. And because He's human, He stands alongside us in that. Și pentru că este uman, El stă alături de noi în aceasta. Because He's divine, what He did there lasts forever. Și pentru că este divin, ceea ce a făcut acolo durează o veșnicie. On that cross, He willingly allowed our guilt to crush Him. Pe cruce, El a permis, a îngăduit ca vina noastră să-L zdrobească. So, the Lord entered into our sufferings. He dealt with the root of it, Deci, our rebellion. Domnul Iisus a intrat în lumea noastră pe deplin, s-a ocupat de cauza și rădăcina suferinței. And the third thing that you well know is that Jesus Christ rose from the cold clutch of death. Și al treilea lucru pe care îl știți este că El a înviat din moarte. He triumphed over suffering El a triumfat asupra suferinței and sin și asupra păcatului and their foul consequences și asupra consecințelor groaznice. in the victory of Easter Day. În victoria pe care o sărbătorim la Paște. Because of that resurrection, we can look with confidence Datorită acestei învieri putem să privim cu încredere to the future outcome of human history la rezultatul viitor al istoriei umane and the future destiny of the world. și la destinul viitor al omenirii. We can be optimists because of the resurrection. Datorită învierii. The resurrection is the first installment of God's new world. Învierea este primul pas în restaurarea pe care Dumnezeu o va aduce lumii. It's His rescue after our ruin. Este modul în care El ne salvează după ce am ajuns în ruină. And there's a lovely picture towards the end of the Bible. Și spre sfârșitul Bibliei avem o imagine foarte frumoasă. That one day God will wipe away every tear from our eyes. Că într-o zi Dumnezeu va șterge fiecare lacrimă din ochii noștri. Mourning and crying and pain will be no more. Suferința și jalea și durerea nu vor mai exista. That is the Christian hope. Aceasta este speranța creștină. Is it an illusion? Este oare o iluzie? No, it is not. Nu este. For this Christian hope rests on the solid foundation of the resurrection of Jesus Christ from the dead. Pentru că această speranță stă pe fundamentul foarte solid al învierii lui Hristos din moarte. His resurrection is like the trailer of a major film to come. Învierea lui este ca un trailer pentru un film mare care se va fi arătat. Happy? Good? God has done something unimaginably great about suffering. Dumnezeu a făcut ceva extraordinar cu privire la suferință. He endured it in person. A îndurat-o în persoană. He went to the root of it in crucifixion. A mers la rădăcina ei în crucificare. He triumphed over it in resurrection. Și a triumfat asupra ei în înviere. Just sit now and watch.
Stați unde sunteți și urmăriți ceea ce o să You will see this. You will see this brought dramatically before your eyes. Și lucrurile acestea vor fi prezentate în fața voastră într-o mică scenă. Without a word being said. Fără să se spună niciun cuvânt. Thank you so much. That puts with immense clarity Cred că a fost foarte, foarte clar what the Lord has done for us. ce a făcut Domnul pentru noi.
Did you notice how the Jesus figure clothed her with his own goodness? Ați observat felul în care Isus a îmbrăcat-o cu propria lui bunătate? So she could stand before the presence of God, knowing she's accepted. Ca ea să poată să stea în prezența lui Dumnezeu știind că este acceptată. That is the heart of the Christian good news. Aceasta este inima veștii bune a creștinismului. And he did it for each one of us. Și a făcut-o pentru fiecare dintre noi. So we come to our final question. Așa că ajungem la ultima noastră întrebare. How shall we face suffering when it comes and hits us, as it will? Cum să facem față suferinței atunci când ea intră în viața noastră? So would you be kind enough to turn to those little groups that you were in earlier on, get the voices going, and say, how do you reckon you're going to handle suffering when it hits you? Because it will. Așa că vă provoc să vorbiți iar în grupuri de 2-3 despre cum ați face față suferinței, pentru că cu siguranță ea va veni mai devreme sau mai târziu. Spend a few minutes doing just that. Câteva minute pentru asta. Well done. God bless you. Thank you very much for doing that. She's only again about 10 minutes, quarter of an hour late. Second. Didn't she say it last night? What? Why didn't she say that? No, she doesn't know it. Mamă, frate, întrebare legal. Nu am avut cea mai dezavantajă. Nu am avut cea mai dezavantajă, că am avut o vară de proastă. Deși poate nu aveam motive să fie de proastă. Dar am observat că e o chestie general valabilă la mine, la oamenii în jurul meu, am înțeles destul de mult. Este atunci când apare suferința, de obicei fugim de ea. Eu personal n-am fugit de ea, mi se părea că dacă vorbești despre ea, nu fac decât să o agravez. Și, un cred personal că a trebuit să mă ocup de ea, este să văd și cum am trecut peste ea, a fost să văd de unde provin. La un moment dat am avut o perioadă de o săptămână, care am stat spre ei și am zis, de unde vine, știi? Adică trebuie să fie ceva acolo care se întâmplă și cauzează asta, știi? Și și la un moment dat asta e chestia cea mai interesantă, că am realizat că era ceva neobișnuit, ceva ce acum mi se pare o prostie să strici o vară întreagă să nu comunici, adică relațiile mele au fost zero perioada, să văd că pentru ce? La un moment dat era o copilărie, era o chestie mai mult de mândrie. Mai mult de mândrie care a cauzat o sferință, pur și simplu era mai mândrie. Am drăgăsit să cer așa? Nu am drăgăsit. Am avut o problemă cu autoritatea și nu-mi place autoritatea mea. Sunt o familie din nouă și sunt mai mici. Și teoretic la autoritate este unde eu nu am avut. Și doar asta mi-a stricat o vară întreagă. Nu am atât multă experiență, adică experiența mea vine din mândrie, dar cred că la un moment dat, așa văd eu, trebuie să vorbești, să te uiți, să te reflectezi, să vezi de unde vine și la un moment dat, depinde, la un moment dat, persoanele din viața ta pot să facă un plus mare în asta. Cineva care să vorbești, cineva de încredere, cineva care să se uite la problema ta și să dă o perspectivă obiectivă. Pentru că tu în ești prins, n-ai cum să gândești. Și văd asta în jurul meu o grămadă de oameni care ia decizii în momentele lor experiențe. Și de obicei ești mai proastă decizii. Cum mai faci?
urmează? Eu? Păi și dacă nu ai răspunsul? Poate să stau cu interviu să mă concentrez. Da. Eu? S-a prost. De obicei Well, it's lovely to get up just then and see that you were still busy. Ne-am ridicat și după aia am văzut că voi tot vorbeați. Whether it was about the question or about something else, I wouldn't know. Nu știu dacă vorbeați despre întrebarea pe care v-am pus-o eu sau despre altceva. Anyhow, let me just spell out in this final session În această sesiune vreau să vă spun foarte clar some of the ways that we may face suffering when it comes to us. care sunt unele din modurile în care putem să facem față suferinței atunci când ea vine în viața noastră. Because honestly, there is no escape. Pentru că nu există niciun mod prin care să putem să scăpăm de ea. We can face it with bitterness. Putem să îi facem față cu amărăciune. The French existentialist Albert Camus Existențialistul francez Albert Camus said this towards the end of his life. a spus următoarele spre sfârșitul vieții lui. Atheism is a bitter cup. I have drunk it to the dregs. Ateismul este un pahar plin de amărăciune și l-am băut până la ultima picătură. Will you let suffering make you bitter Vei, when it comes? vei permite ca suferința să te facă amar atunci când ea vine? Or we can face it with despair. Sau putem să o confruntăm cu disperare. The president of the secular society in England made this very interesting comment. Președintele societății seculare din Anglia a făcut următorul comentariu. On secularist principles, life leads to nothing. Principiile seculariste spun că viața nu duce la nimic. And every suggestion to the contrary is a cruel deceit. Și orice sugestie ca lucrurile ar sta diferit este o înșelare. Or think of the celebrated painter Francis Bacon. Sau gândiți-vă la pictorul Francis Bacon. He said, man now realizes that he is an accident. Omul conștientizează acum că este un accident. A completely futile being. O ființă fără sens. Condemned to play out the game without reason. Condamnată să joace jocul fără niciun scop. Man can only beguile himself. Omul nu se poate decât amăgi for a time. Pentru o vreme. By prolonging his life. Prelungindu-și viața. Buying a kind of immortality from the doctors. Cumpărând un fel de nemurire de la doctori. Jean-Paul Sartre exclaimed, Jean-Paul Sartre spunea, here we are, eating and drinking, mâncând și bând, to preserve our precious existence, pentru a ne păstra existența noastră prețioasă, and there is nothing, și nu există nimic, absolut nimic, absolutely no reason for existence. Și nu există niciun sens în ceea ce privește existența. No wonder some of his students in France committed suicide and jumped off the bridge and drowned in the Seine. Nu este nicio mirare că unii dintre studenții lui s-au sinucis, au sărit în Sena și s-au înnecat. Are you going to face suffering with despair? Vei face față suferinței cu disperare? Or you may face it with stoicism. Sau s-ar putea să stai în fața ei cu stoicism. Some of the famous modern atheists take that route. Unii atei moderni iau această cale. Richard Dawkins is very well known. Richard Dawkins este foarte cunoscut. And he said, the universe at bottom has no design. Și el a spus universul, de fapt, nu are niciun design. No purpose. Niciun scop. No evil or good. Niciun rău și niciun bine. Nothing but blind, pitiless indifference. Nimic decât indiferență oarbă și fără milă. Or the geneticist Francis Crick. Sau geneticianul Francis Crick.
He said, your joys and sorrows, El a spus fericirile și suferințe și your tristețile, memories and ambitions, amintirile și ambițiile, your sense of identity and free will simțul identității și al libertății de a alege, are no more than the behavior of a vast assembly of atoms, of nerve cells, sorry. Nu sunt altceva decât un comportament al unui conglomerat de celule. Nerve cells and their associated modules. Doesn't matter, forget it. In that case, În cazul acesta, we've simply got to put up with suffering. trebuie doar să facem față suferinței. Your health is all bound up in your DNA. Sănătatea ta este legată de ADN-ul tău. And if you're in agony, you simply didn't get lucky. Și dacă ești în agonie, pur și simplu n-ai fost norocos. How bleak is that in Cât the de face sumbră of este suffering? lucrul acesta în fața suferinței. Are you going to try and face it with stoicism Vei încerca să-i faci față cu stoicism when it hits you? atunci când vine în viața ta? Or we can try not to think about it. Sau putem să încercăm să nu ne gândim la ea? I remember a man I was in the same college at Oxford with. Îmi amintesc de o persoană care era și ea la colegiul la Oxford, acolo unde eram și eu. He became a very famous broadcaster. A devenit un prezentator foarte faimos. And he got a mortal disease and was dying. S-a îmbolnăvit de o boală letală și era pe moarte. He said, don't ever talk to me about it. I'm not going to think about it. Și mi-a spus, nu îmi vorbi despre lucrul acesta, nu vreau să mă gândesc. Well, some people try that way. Unii oameni încearcă și calea aceasta. Live it up while you can. Trăiește cât poți. That's very foolish. Și asta este o nebunie. Jesus once told the story of a rich farmer Isus a spus la un moment dat povestea unui fermier bogat, whose only aim was to build bigger barns because he'd got a big harvest. al cărui singur scop era să construiască hambare și mai mari din ce în ce mai mari pentru că avea o recoltă foarte mare. And this is how the story continues. Și iată cum continuă povestea. God said to him, you fool, Dumnezeu i-a spus, nebunule, tonight your life will be required from you. în noaptea aceasta viața ta îți va fi luată. And he was carried off, no doubt, by a massive heart attack in the middle of the night. Și probabil că a fost luat de pe pământul acesta printr-un atac de cor. When God calls you a fool, Atunci când Dumnezeu te numește nebun, it is time to sit up and take notice. e timpul să te ridici și să observi lucrul acesta. To live for today's short-lived pleasures and possessions Să trăiești pentru bucuriile trecătoare și pentru posesiuni, pentru obiectele pe care le poți poseda trecătoare, with no thought of the future fără niciun gând cu privire la viitor, is utter folly. este o nebunie. There is one other option you can take. Mai există o variantă. You can entrust your life to Jesus Christ. Poți să-ți încredințezi viața lui Isus Hristos. You can place your hand in the wounded hand of Jesus. Poți să-ți pui mâna ta în mâna rănită a lui Isus. He faced the nails in his hands. El a făcut față cuielor din mâinile lui. He knows the suffering we're going through. Cunoaște suferința prin care trecem. He endured it. A îndurat-o. He overcame it. Și a ieșit triumfător, a cucerit. And you will be able to overcome it too. Și tu vei putea să treci prin ea. If your hand has grasped his. Dacă tu ai prins mâna lui. It's not automatic. Nu este un lucru automat. He can't be of help to you unless you say yes to him. Nu poate să-ți fie de ajutor decât dacă There's got to be a decision. va fi nevoie de o decizie. But if you have decided, Dar dacă ai decis, you will find that you can face suffering with remarkable peace. îți vei da seama că poți să treci prin suferință cu foarte multă pace. Let me give you 3 examples as I close. Vreau să vă dau 3 exemple în încheiere. 3 examples of
people who had clasped the hands of Jesus 3 exemple ale unor oameni care l-au apucat strâns pe Iisus de mână and surrendered their lives to him. și care și-au predat viața lui. And when the end came, they found his grip held them. Și atunci când a venit sfârșitul, și-au dat seama că Iisus îi ținea în continuare de mână. The first one I'm going to quote is the most famous preacher alive today. Primul este cel mai faimos predicator care este în viață astăzi. It's Billy Graham. Billy Graham. And he is now well into his 90s. Și acum are peste 90 de ani. I went to see him when I left working in America. M-am dus să-l văd atunci când eram în America. And I found he was deaf. Și l-am găsit surd. He could hardly see out of his eyes. Abia putea să vadă. And he was on a Zimmer frame. Și era într-un cadru. Se deplasa cu un cadru. This is what he said. Și iată ce a spus. Somebody recently asked me, Cineva m-a întrebat de curând, if I did not think God was unfair dacă nu cred cumva că Dumnezeu este nedrept in allowing me to have Parkinson's and so many other health problems. El a permis ca eu să am Parkinson și multe alte boli. When, after all, I've tried to serve him faithfully. Când până la urmă am încercat să-l slujesc cu multă credincioșie. I replied that I did not see it that way. Și i-am răspuns că nu vedeam lucrurile în felul acesta. Suffering, says Graham, is part of the human condition. Suferința, spune Graham, este parte din condiția umană. And it comes to all of us. Și vine în viața tuturor. The key thing is how we react to it. Dar cheia este cum reacționăm la ea. Either turning away from God in anger and bitterness, Fie ne întoarcem cu spatele la Dumnezeu cu mânie și amărăciune, or growing closer to Him in trust and confidence. sau ne apropiem de El cu credință și The choice is ours. Alegerea este a noastră. And I have the privilege of knowing that man, and I know where his trust is placed. Am privilegiul de a fi cunoscut pe acest om și știu unde este credința lui, în ce se crede. That was a famous man. Acesta este un om faimos. Now I'm going to tell you somebody you'll never have heard of. Acum o să vă povestesc despre cineva despre care nu ați auzit niciodată. She was a nursing sister and came to the church that I served. Ea era soră medicală și venea la biserica unde slujeam eu. She found that her body was riddled with cancer. Și a aflat într-o zi că cancerul invadase trupul ei. And she wrote this letter to me. Și mi-a scris această scrisoare. I have often prayed during my years in the hospital De multe ori m-am rugat în anii în care am stat în spital to be able to convey to people să pot să le arăt oamenilor the tremendous joy and peace I have in believing. bucuria și pacea imense pe care le am în credință. A peace which is adequate for every situation. O pace care este potrivită în orice situație. Medical and nursing staff all live very full lives. Tot staful medical a trăit vieți pline. And the care of patients Și îngrijirea pacienților is a full-time occupation. este o ocupație full-time. And so opportunities are very limited. Așa că oportunitățile lor sunt foarte limitate. And the years go by. Și anii trec. Now the Lord has answered my prayer Acum Dumnezeu mi-a răspuns la rugăciune in a way I would never have imagined. într-un mod în care nu mi-aș fi imaginat niciodată. Perhaps no other circumstances Poate că în în alte circumstanțe would have given me such an opportunity. nu aș fi putut să am această oportunitate. But now that cancer has attacked my body, Dar acum cancerul acesta a atacat trupul meu. I need the Savior as never before. Am nevoie de Mântuitor mai mult ca niciodată. And for this I have Jesus. Și pentru asta îl am pe Isus. The impact of that woman spread throughout the hospital. Impactul acestei femei s-a împrăștiat în tot spitalul. She passed into glory with triumph. Ea a trecut în glorie triumfând.
My final one is probably one of the best known teachers who has just died. Ultimul meu exemplu este despre un profesor care a murit de curând și este foarte cunoscut. Dr. John Stott, Dr. John Stott, an outstanding Christian leader. un lider creștin remarcabil. He said, I could never myself believe in God El a spus, eu n-aș fi putut niciodată să cred în Dumnezeu if it were not for the cross. dacă nu ar fi existat crucea. In the real world of pain, În lumea reală a suferinței și a durerii, how could you worship a God who was immune to pain? cum ai putea să te închini unui Dumnezeu care este imun la suferință? I have entered many Buddhist temples Am intrat în multe temple budiste and stood respectfully before a statue of the Buddha. și am stat cu respect în fața unei statui a lui Buddha. His legs crossed, his arms folded, Picioarele lui încrucișate, brațele lui la fel, his eyes closed, ochii lui închiși, the ghost of a smile round his lips, o umbră de zâmbet pe buzele lui, detached from the agonies of the world. detașat de suferința lumii, And I've stood in respect. și am stat plin de respect. But each time I've had to turn away. Dar de fiecare dată trebuie să mă întorc. And in my imagination, Și în imaginația mea I have turned instead m-am întors, în schimb, to that lonely, twisted, tortured figure on the cross. la acea figură singură și contorsionată de suferință de pe cruce. Nails through hands and feet, Cuie în mâini și în picioare, back lacerated with a whip, un spate brăzdat de un bici, limbs wrenched out of their socket, mâinile și picioarele scoase din încheieturi, brow bleeding from the thorns, sprânceana care sângera de la coroana de spini, mouth dry with intolerable thirst, o gură uscată de sete plunged into God-forsaken darkness. și aruncat într-o uitare și într-o despărțire totală de Dumnezeu. That is the God for me, Acesta este Dumnezeul pentru mine, said John Stott. a spus John Stott. And he continued, he invites me to come to him Și a continuat, mă invită să vin la El and to follow him, și să-L urmez and I will. și o voi face. Almost his last words as he lay dying. Aproape ultimele lui cuvinte pe patul de moarte Well, I want to be faithful to the end. au